să închei Fodi. Care Fodi? A tău? Și pe mine. Poate te surprinde, dar înainte de el n-aveam prea mulți prieteni. Iar acum am 3 cei mai buni. Înainte eu doar respiram, nu trăiam cu adevărat. Ei, mai lasă-mă în pace că de-a mai sunat pe mama. Iaca! Cine? E de pe ușă! Da cine? E așa neagă cu părul. Luli. Care Iulie? Ai auzit și tu? Hai la subțor. L-a omorât! Cine era? A, da, e Luli. Mă tin că e Luli. Mai știu, mă tin că e Luli. Nu pune mult, Mihaela. Suntem aici, rezistă. Da, Fofi. E Fofi, nu-i Fodi. E Fonfi. Fonfi. Uite-mă și eu. Nu, trezește-te, te rog. Șerif. Inima-i bate încet. Ce ne facem? Haide, Everest, Am 165 de lei. Am 65. Nu am 200. răcorim. Acum, dar unde? Am încercat. Andrei, ia. Nu peste tot. Andrei, da uite-te și asta. Este prețul drept sau 200? Fost egoistă, îmi pare rău. Care prețul drept? Am magie și încă nu știu cum să o folosesc. Dar dacă te pot ajuta, este... Da, și. Inocent. Am nevoie. Inocent. Let's go, fans. Brother. Brother. Astăzi împreună cu fratele meu. Ne vom juca în Murder 2. Eu fac din nou. Așa, pun pe X și fac mai. Wow, este fain. Chiar e fain. Dar eu Sa nu prietena să mă cred fute, mă. Haide, măi, că fac și eu de râs aici, da. Da, fug de el, căută-mă, dracu. Ce n-ai care. cine dracu e? Da, să câștige șeriful, pentru că... Wow, că deja gata. E în ordine. Văd că nu mai trebuie. Haide, mă, ce dracu pe asta? Da, pici. Wow, ce e chiar al liberator. Wow, o minge și bani. De ce? Minge. Sunt foarte multe mingi. Mingi. Eu mă duc sus. Ei. Gata, vă încui. Andrei, v-am încuiet. Gata, i-am încuiet pe toți. Acum am rămas doar eu prin biroul ăsta. Să vedem, eu am încuiet. Mingi. Murderul e fonic. Fonic? Nu e. E mort. Eu. Pistolul, șeriful. E fata și ea care ți-a matat frumoasă, roșă. Da, știu, dar eu sunt la birou și am închis ușa. De tot. Dar voi la mine nu vă uitați. Dar și ne-a deschis. Da! Cine? Asta-i? Da. Dar tu nu ne zici că e asta. Ia asta vă care e frumoasă. Asta nu e frumoasă. Frumoasa e ca e... Dar îmi place și gata. Șeriful a murit. Plus 500, gata, fac nivelul. Fac nivelul. E n-are... Are 2018. Vreau și eu. Andrei, hai să ieșim profesioniști. Vrei? Nu mai pot să mai fac video cu...